Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în berbec. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat și ca de fiecare dată încep cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem care este energia în cărțile oracol de tarot, dar și în cea a talismanelor. Pentru toți cei care sunt parte din comunitate, vă mulțumesc pentru că sunteți alături de mine, iar dacă ești aici pentru prima dată și rezonezi cu mesajele, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi acest clip. Luna noiembrie debutează pentru toată lumea cu luna nouă din Scorpion, iar pentru voi acest aspect se va produce pe casa 8-a. Iar această casa 8-a are legătură cu transformarea și regenerarea. Aici regăsim indicii despre resursele noastre împărțite cu ceilalți, despre banii partenerului, despre tot ceea ce ține de asigurări de tot felul, datorii, despre contracte deja semnate, despre fricile noastre ascunse pe care acum le putem identifica și le putem sigur că înlătura. Tot aici regăsim și psihologia și teama noastră de a face anumite lucruri pentru că nu avem încredere în noi înșine, întrucât este o casă karmică. O lună nouă spune că ne putem elibera, că putem să ne dorim lucruri noi, să ne trasăm noi intenții. Iar Scorpionul este un semn profund, care înseamnă transformare, regenerare, putere, dar și control. Acum puteți prelua frâul asupra unor lucruri care nu funcționează bine în viața voastră. Dacă aveți niște datorii de plătit, dacă există niște provocări, când vine vorba despre banii voștri împărțiți cu ceilalți, despre resurse împărtășite, despre niște moșteniri, partaje, despre tot ceea ce are legătură cu contractele deja semnate și vreți să le rectificați, acesta este momentul potrivit. O lună nouă, sigur că vine cu foarte mare putere de manifestare în următoarea perioadă. Pas cu pas puteți ajunge acolo unde vă doriți, la obiectivul vostru. Această lună nouă va face un aspect foarte favorabil și cu Saturn din Pești, care este și el în perioada de retrogradare și care pe scurt spune să nu ne mai amestecăm. Poate unii dintre voi aveți neplăceri în zona aceasta a resurselor împărtășite sau ați avut o scădere a veniturilor, mai ales dacă aveți, să spunem, venituri pasive. Este o lună foarte bună pentru regenerare, planuri noi, strategii noi despre cum să faceți lucrurile să funcționeze pentru voi. Acum este posibilă. Apoi Mercur își începe tranzitul prin semnul exuberant al Săgetătorului. Iar aici, în casa a noua, vedem indicii despre tot ceea ce ține de chestiunile legale, despre străinătate, despre studii foarte aprofundate, despre credințele voastre, percepția voastră despre viață, paradigma, tot ceea ce ține de religie și de spiritualitate. De asemenea, tot aici găsim planul internațional, toate lucrurile care au legătură cu înțelepciunea. Iar Mercur, fiind planeta intelectului, vă deschide mintea, percepția și granița. Să faceți niște lucruri noi, să vă conectați cu cineva din străinătate sau poate să luați un exemplu bun de urmat de acolo. Poate fi un interes foarte profund asupra spiritualității, poate fi o schimbare de gândire, o schimbare de credință care sigur că vă este foarte, foarte benefică. Vă puteți conecta cu rude din străinătate, alături de care acum, să clarificați niște lucruri foarte importante care au rămas acolo suspendate pe lista voastră de responsabilități și de lucruri de făcut. Pe data de 3 se formează niște aspecte tensionate între Venus și Jupiter, Marte și Pluto. Sunt opoziții, adică energii care dansează împreună, dar nu la unison. Una dansează pe un ritm, cealaltă pe alt ritm. Este un fel de da ori ba, facem sau nu facem. Mergem mai departe sau ne oprim aici? Luăm această hotărâre sau ne schimbăm punctul de vedere? Să fiți cu băgare de seamă în această perioadă, din 1 până pe 4 noiembrie, așa, pentru că s-ar putea să apară tot felul de lucruri care necesită atenția voastră și soluționarea imediată. Mai apoi, Marte, guvernatorul berbecului, își începe tranzitul prin Leu pe data de 4 în casa a 5-a. Leul este un semn foarte jovial, este semnul care exprimă bucuria vieții. Aici, în casa a 5-a, vorbim despre copii, despre romanță, iubire, proiecte, creativitate. Iar guvernatorului vostru îi place aici.
să facă lucruri. Mai multă inspirație, mai multă creativitate, mai multă acțiune sau mai multă distracție poate fi în perioada ce urmează. Sau mai mare atenție asupra relației cu ai voștri copii. Poate acum se întâmplă niște lucruri unde copiii voștri au nevoie de voi, nu de rău și nici de bine. Pur și simplu vă sudați cumva relația, regăsiți bucurie în ceea ce faceți și veți avea mai multe idei de pus în practică, mai ales dacă sunteți antreprenori sau la locul de muncă. Apoi pe 11, Venus, zeița frumuseții, intră pe casa profesiei voastre în Capricorn. Iar aici este foarte serioasă. Este vorba despre imaginea voastră publică, despre carieră, profesie, despre faima și prestigiul vostru, despre tot ceea ce ține de scena publică. În consecință, puteți primi o promovare, puteți primi o creștere salarială sau o oportunitate să începeți să faceți ceva nou în cariera voastră. Cumva, menirea voastră acum vă cere să fiți un pic mai serioși, mai ancorați în realitate și să faceți lucrurile punctual, să vă ocupați de acest sector din viața voastră pentru că va fi cu precădere foarte important în perioada ce urmează. Venus atrage prosperitate, iubire, stimă de sine, vă crește stima de sine, prindeți curaj să faceți lucruri noi, o energie foarte benefică. Tot în aceeași perioadă avem parte de luna plină din Taur pentru voi pe casa a doua. Așa se face că în această perioadă, mai ales în luna noiembrie, atenția și focusul vostru va fi pe partea financiară. Taurul este semnul prosperității, este semnul care ne vorbește despre corpul fizic, despre resurse primare, tot ce băgăm în gură, alimentele cu care ne hrănim, despre stimă de sine și despre modalitatea în care ne simțim noi. Iar o lună plină vine cu o finalitate. Trebuie să conștientizăm niște obiceiuri sau trebuie să conștientizăm poate o părerea noastră despre noi înșine sau credința noastră despre bani, credința noastră despre nutriție, despre corpul fizic, poate avem vreun tipar în care mâncăm compulsiv, spre exemplu, pentru că despre asta vorbește Taurul și acum poate fi schimbat. Pentru unii dintre voi poate aduce profit la nivel financiar, poate aduce un nou loc de muncă dacă până acum nu ați avut bani, stimă de sine. Toate acestea pot crește, întrucât se activează și luna nouă din Scorpion și vă pot veni venituri prin ceilalți, nu neapărat prin banii munciți de voi. Dacă aveți venituri pasive, acum puteți observa o creștere. De asemenea, pentru că o avem pe Venus în Capricorn în casa a 10-a, puteți crește voi la nivel de profesie, la nivel de activitate profesională. Vă puteți spori veniturile și aceasta sigur că este o veste foarte, foarte bună. Este o lună în care toți berbecii vor avea oportunitatea să-și crească stima de sine și să aibă mai mare încredere în ei înșiși. Mai apoi ne vom orienta către Pluto, care gata începe tranzitul oficial pentru următorii 20 de ani în Vărsător, iar acest lucru se produce pentru voi în casa 11 a viitorului. A planurilor pe termen lung, aspirațiile voastre înalte, recompensele, prestigiul, anturajul, grupul de prieteni din care faceți parte, modalitatea în care vă puteți conecta cu mase mari de oameni, viziunea voastră despre viață. Pluto aici sigur că va transforma tot ceea ce există acum. Dacă aveți gânduri, planuri unde ați oscilat sau nu erați siguri sau nu sunt sustenabile pe termen lung, de acum înainte Pluto va lucra aici și s-ar putea să tot întâlniți oameni noi de la care să învățați lucruri, să vă puneți cap la cap ideile voastre cu ale lor. Este o perioadă de transformare și de ascensiune în mod sigur. Soarele îi se va alătura și el lui Mercur în casa a noua în Săgetător și începe așa o perioadă în care voi deveniți mai înțelepți. Veți avea o oportunitate să vedeți amplu viața voastră, interacțiunea voastră cu ceilalți, planurile voastre de viitor, cariera voastră. Este ca și când vă apropiați de o oră exactă și ceva schimbări trebuie să se producă în viața voastră pentru a putea face un pas înainte către un viitor mai bun. Pe 25, Mercur începe perioada de retrogradare aici pe casa a noua, unde pot apărea, ca pe orice Mercur retrograd, întârzieri când vine vorba despre călătorii, despre semnarea unor acte, discuții care se pot relua, discuții care implică credința voastră despre viață, modalitatea în care voi vedeți lucrurile. Se pot întâmpla lucruri precum reconectarea cu niște colegi alături de care ați studiat cândva sau cum vedeți voi acest plan internațional. Pot apărea tot felul de lucruri care sigur că ne interesează pe toți la nivel global, dar pe voi cu precădere.
chestiuni administrative care țin de vize, de contracte, de partaj, de divorț pentru cei care treceți prin așa provocări, sau pot fi acte administrative, înființare de entități juridice, pentru că aveți luna nouă în casa a 8-a și pe Venus în Capricorn, antreprenoriat, extindere la nivel internațional, ceva ce se poate transmite către lumea întreagă și voi acum să puteți avea succes, să prindeți curaj, să vă extindeți, să ieșiți din domeniul de activitate pe care îl faceți sau să vă lărgiți domeniul de activitate, să treceți granița, așa cum am precizat. Să vedem acum ce ne spune și oracolul. Eu vă doresc o lună minunată. Pasiune. Marte în Leu vă va aduce pasiune, va aduce foarte mult curaj, va aduce foarte multă determinare. Poate apărea și o idilă romantică sau poate relațiile voastre de iubire în această lună vor fi așa mai flambate de această frecvență a pasiunii și manifestare foarte puternică, mai ales pe tot ceea ce ține de zona banilor, de parte financiară. Așa cum am spus, veniturile voastre pot crește și pot crește foarte ușor, dar este nevoie de un plan solid și vă va ajuta seriozitatea planetei Venus în Capricorn pe casa profesiei să luați hotărârile potrivite pentru voi. Să îți exprimi individualitatea. Sigur că da, nodul nord este un berbec în acest moment și individualitatea are legătură și cu creativitatea și cu ideile voastre unice și originale. Ceva unic vi se poate întâmpla în această perioadă sau ceea ce puteți voi face este unic, nu trebuie să semene cu nimic altceva. Soarele. Soarele sunteți voi, când intră soarele în Săgetător, pe semne că ceva nou apare în viața voastră. Ori cineva se întoarce din străinătate, ori voi reconsiderați anumite lucruri, anumite gânduri, anumite credințe pe care le-ați avut, pentru că prindeți curaj, pentru că luna nouă, uite, din Scorpion va aduce mai multă claritate, să vedeți ce nu funcționează în viața voastră sau, mai bine zis, ce să ocoliți și pe cine să ocoliți. 8 de bâte. Casa 8-a din astrologie, dar poate fi și cartea lui Jupiter. Cavalerul de cupe, 4 de cupe și regina de cupe. Aici este vorba despre lipsa voastră de încredere atunci când faceți ceva. Porniți cu entuziasm la drum, încântați maxim, entuziasmați maxim și pe măsură ce trece timpul, vă pierdeți interesul, vă pierdeți determinarea, pentru că intervine lipsa voastră de încredere în voi înșivă și gândul că nu sunteți suficient de bun. În această lună veți avea o ocazie superbă să vă creșteți stima de sine și să puteți duce la bun sfârșit ceea ce vă propuneți, trecând peste această stare de apatie, de letargie sau de procrastinare. Veți vedea că din toate părțile și din toate direcțiile veți fi atrași către lucrurile potrivite pentru voi, vi se pot oferi șanse, se pot crea diverse situații pentru ca voi să prosperați, dar și pentru ca voi să vă simțiți iubiți și apreciați. Există și o nevoie de validare pentru unii dintre voi, iar dacă așteptați niște vești și din străinătate sau de la persoana iubită să se schimbe ceva în această direcție, acele lucruri se pot întâmpla. Este o schimbare de percepție și de direcție aici, poate fi ceva ce are legătură cu casa a 4-a, cu casa, spațiul locativ, părinții, trecutul, poate fi ceva legat de mamă, relația cu mama sau voi, dacă aveți copii, niște lucruri care se întâmplă, ce vă doriți voi alături de copiii voștri se întâmplă sau poate va fi o lună în care împreună cu ai voștri copii vă faceți niște planuri care sigur că sunt de reală importanță pentru viitor. Cei care sunteți singuri poate apărea cineva, însă între voi și acea persoană există un gând, există o lipsă de încredere, există această frică pe care s-ar putea să o scoată la suprafață luna nouă din Scorpion dacă voi vă permiteți acest proces de vindecare, o acceptare. Este o acceptare, este un fel de nimeni nu mă vrea ce se întâmplă în mintea voastră, nu reușesc, nimeni nu mă vrea, nu sunt suficient de bun. Și vorba aceea, berbecul este cel care inițiază, este cel care deschide uși. Veți putea deschide niște uși, veți putea avea niște realizări, niște evenimente
de succes în această perioadă. V-a lipsit unora dintre voi creativitatea, iar în această lună veți vedea că energia voastră va fi diferită. Veți fi mult mai încrezători, veți fi mult mai activi, mult mai vitalizați ca de obicei. Discuții cu cineva care înainte nu voia ceva, nu se întâmplau niște lucruri. Nu ajungeați voi la un acord cu cineva sau cu ceva anume. Pot fi chestiuni legate de casa 8-a, care au legătură cu resursele împărtășite, cu o tutelă, cu un partaj, cu niște lucruri pe care voi voia să le faceți. V-ați simțit neglijați și nevăzuți, iar începând cu această lună veți vedea că vor veni așa valuri de iubire și de apreciere către voi, care sigur că vă vor crește stima de sine și vă vor ajuta să vă dezvoltați și mai mult. Este o creștere aici și financiară și când vine vorba despre frecvența voastră și când vine vorba despre vibrația voastră, dar și despre o relație de iubire. Avem un 3 de bâte. Ceva ce așteptați se poate împlini, o conversație, o călătorie, ceva legat de străinătate și va fi un eveniment sau o situație care vă face foarte mult bine, vă este pe plac. Vă iese ceva și vă încărcați cu energie. 7 de spade. Acest 4 de cupe este autosabotaj. 7 de spade spune nu ți-ai făcut foarte bine strategia sau strategia pe care tu ai mers până acum nu a fost suficient de bună, nu a fost suficient de bine gândită sau te-ai băgat în tot felul de situații care posibil să-ți fi confirmat ție toate temerile tale. Dar începând cu această lună te poți vindeca și îți poți schimba punctul de vedere și justiția. Se echilibrează niște situații și se echilibrează ceva ce are legătură cu drumul vostru în viață, cu nod karmic, cu direcția pe care trebuie să o luați. Ceva nu va ieși până acum și v-ați fost necăjiți, spre exemplu. Nu vă mergea bine, pentru că nu erați pe direcția potrivită. Și începând cu această lună puteți manifesta o nouă direcție, pentru că aveți puterea soarelui aici cu voi. Marte intră în leu care este guvernat de soare și acolo unde voi puneți suflet și unde ceva este de actualitate. Și bun, pentru binele vostru suprem se întâmplă. Se curăță energia în favoarea voastră și veți avea niște lucruri foarte bune și foarte palpabile. Atingeți un apogeu unii dintre voi. Apar niște șanse care înainte vă erau de neatins. În zona relațiilor de iubire, vă liniștiți. Orice ar însemna această liniște pentru voi, vă liniștiți. Se face lumină în povestea voastră de viață aici, cavalerul de monede, și devine situația mai serioasă. Cineva devine mai serios. Treceți de la emoție la faptă, de la lucruri pe care le doriți la lucruri concrete. Se schimbă ceva și se schimbă în bine. 6 de monede. Energia va lucra în favoarea voastră pe parcursul acestei luni și veți vedea că situația se echilibrează cel puțin la nivel financiar. La locul de muncă trebuie să faceți voi niște cursuri de pregătire sau trebuie să vă pregătiți pentru ceva anume. Sau aveți o pregătire profesională, aveți voi niște cursuri și acum trebuie să puneți în practică toată informația pe care voi o dețineți. Cu 7 acesta de spade aici să știți că s-ar putea niște lucruri să iasă la suprafață, să vă displacă, pentru că acele lucruri atârnau de un fir de ață. Nu erau neapărat foarte bune sau să înțelegeți de ce anumiți oameni au ieșit din viața voastră sau de ce anumite lucruri v-au fost inaccesibile, pentru că nu erau bune pentru voi, ați fost protejați. Există un simț al dreptății aici, cineva vă ajută pe parcursul acestei luni, vă întinde o mână de ajutor, fie o energie feminină, fie o energie masculină, dar este vorba și de voi, de modalitatea în care veți face voi lucrurile și veți fi aplaudați, strălucitori. Iar aici avem barza, schimbare, începuturi noi, o mutare, poate fi o mutare din spațiul locativ sau poate ține de casa voastră, de niște renovări, de niște schimbări pe care vreți să le faceți acolo sau de o a doua casă pe care o aveți. Se schimbă ceva. Niște lucruri devin mai stabile pentru voi și veți scăpa de un stres pe care îl aveați anterior.
Poate fi pentru unii dintre voi și un divorț sau o separare pe care ați tot evitat-o, ați tot negat niște lucruri sau ați fost atașați de niște lucruri acolo și veți vedea că vă puteți descurca și pe cont propriu, pentru că este o situație care nu vă surprinde, este ceva ce a tot durat și în sfârșit acum luați hotărârea. Veți avea lumină, veți avea claritate să faceți toate aceste lucruri fără impedimente și fără blocaje. Văd aici ceva de genul, oricât de mult aș face, oricât de mult aș lucra, parcă tot nu este suficient de bine. Veți vedea că începând cu această lună, dacă voi vă schimbați modul în care vă gândiți, modul în care vă raportați și la relațiile voastre, dar și la planul financiar, toate se aranjează de la sine fără ca voi să vă mai epuizați, fără ca voi să vă mai stresați. În zona planului de sănătate, să aveți grijă la tot ceea ce ține de sistemul digestiv, să aveți grijă la plămâni și să aveți grijă că orice tristețe se depune. Este singurul lucru unde văd ceva provocări, în sensul că sigur că suntem pe acest sezon rece unde pot apărea diverse lucruri. Poate fi vorba și despre însănătoșirea cuiva, despre externarea din spital, să spunem, a cuiva. Poate fi vorba și despre un regim alimentar, despre schimbarea modului în care vă alimentați, în care dormiți, în rutina voastră. Să fiți mai atenți la aceste lucruri. Numărul 17 vine cu clarviziune și cu omnisciență, cu foarte multă putere de predictibilitate asupra evenimentelor care urmează în viața voastră. Iar pentru voi aici urmează o perioadă foarte activă care vă ajută să vă stabiliți acum planuri noi de viitor, să ajungeți acolo unde vă este potrivit, dar este și o întâlnire. Este ca și când puteți întâlni pe cineva care acum să vă schimbe viața. Și acest cineva poate fi oricine. Un om care să vă dea un sfat sau o frumoasă relație, o familie, un cuplu. Toate aceste lucruri sunt posibile. Să vedem ce ne spun și talismanele. Energia îți spune că ești superb și favorit și că ar trebui să-ți crești mai mult stima de sine, că ar trebui tu să te vezi pe tine capabil să faci niște lucruri sau pur și simplu capabil și minunat înainte ca ceilalți să te vadă, pentru că așa vei rezolva niște lucruri absolut fantastice. Sunt niște probe pe care poate le dai în această lună sau este confirmarea că cineva te apreciază și că ești valoros în viața cuiva. Acceptarea unor situații în viața ta te vor face să te simți mai bine la nivel medical, la nivel de sănătate. Trebuie schimbat ceva acolo, uite. Modul în care gândiți. Sunt și niște vești, există și o remediere aici a unei probleme vechi, există și o împăcare, dacă asta vreți, există armonie, există echilibru pentru voi în luna ce urmează. ADN-ul, pot fi și niște investigații medicale, poate fi pentru unii dintre voi și o sarcină, să auziți despre sarcina cuiva și este și încheierea unei situații deranjante, o supărare. Se încheie o supărare și este ceva ce ați tot așteptat cu sufletul la gură să se întâmple. Pot fi și niște prieteni care v-au supărat de-a lungul timpului sau poate fi cineva care, știți expresia, v-a plimbat cu zăhărelul, să se întâmple ceva concret, să vedeți o soluție clară și concretă la o problemă mai veche. Uite, un prieten, puteți cunoaște oameni noi sau vă poate sfătui un prieten sau poate un prieten să vă devină acum partener de viață, să vă spună am fost alături de tine, uite, eu am mai multe sentimente pentru tine față de cele pe care le știi și acest lucru se poate întâmpla. Este și o vacanță pentru unii dintre voi, o excursie, este o lună în care unii dintre voi sărbătoriți ceva. Asta spune Saturn acolo în Pești, să nu ne mai amestecăm, nu te mai identifica tu cu ceilalți, nu te mai sacrifica. Exact asta spune Saturn pentru voi. Iar inițialele aici sunt S și X, Six, care înseamnă casa 6, rutina voastră, ceva se poate schimba, este nevoie de acțiune din partea voastră, creativitate, dorință de schimbare. Dacă voi
activați acest lucru în voi, veți vedea că lucrurile capătă sens și se schimbă, iar pentru alții dintre voi energia spune să nu vă mulțumiți cu puțin. Să încercați să faceți mai mult pentru că puteți mai mult de atât și veți reuși mai mult de atât. Poate fi și pasiune, energie sexuală aici pentru unii dintre voi, care sigur că are un rol important când vorbim despre creativitate, despre chakra sacrală, culoarea portocaliu. Poate ar fi bine unii dintre voi să lucrați cu această culoare, vă crește senzualitatea, este ceva legat de sexualitate, este ceva legat de creativitate. O chakra sacrală blocată pe zona sexuală este blocată și pe zona creativității. Sunt în pană de idei pentru că energia nu funcționează bine. Ceva la locul de muncă se poate schimba, poate fi o promovare, puteți aplana un conflict, se schimbă colegii, acolo niște oameni care vă creau impediment anterior, se pot îndepărta de voi, poate apărea în viața voastră un om care vă ajută să vă echilibrați, vă dă sfaturi foarte bune, foarte utile. Pentru alții dintre voi este o ofertă de muncă, iar pentru alții dintre voi este o ofertă de iubire. Este cineva foarte sincer care vă declară sentimentele sale pe parcursul perioadei ce urmează. Eu vă mulțumesc tare mult, să aveți o lună noiembrie minunată și să ne reauzim cu bine. Pa, pa!